Târgul de Sfânta Maria, desfășurat la Piscani, a adunat oameni din toată comuna Micești, dar și din împrejurim. Vizitatorii au venit să bea bere, să mănânce mici, să se dea antilibombe sau să-și găsească perechea. În fiecare am venit. Da, ne simțim bine, Poiană frumos, fete frumoase, băieți frumoși, mici, pepeni, struguri, baie, gagicuțe frumoase. V-ați dat antilibombe? Da, n-am dat. Din parașute, m-am luat cu înghețături, suc. Ne-am distrat bine. Îți plac fetele de aici? Cum sunt? E multe rebuturi. Ce adică? Cum? Rebuturi nu sunt buni. Mai mult la țară. Mai mult la țară. Și cam ținute acasă și nu știu prea multe. Și nu chiar cum vroiam noi să fie. Mi se pare târgul ăsta? E frumos, dar nu prea. De ce? Lume puțină. Mai puțină? Da. Nu e. Ca în alți ani. Am venit aici așa că vroiam să aflăm aici așa ce se petrece aici așa, că e prima dată care am venit aici așa, la târgul ăsta aici așa și totuși e frumos. Căruțele au invadat Poiana Târgului, stând alături de ATV-urile de ultimă generație. Cam cald, nu? Cam cald, pentru ăștia mici, da. Ați venit cu căruța? Da. Câți oameni ați încăput? Suntem mulți. Păi toți aici suntem. Câți oameni au încăput într-o căruță? Încape mult, 10, 20, cât de înghemuiți. Și de unde i-ați adunat pe toți, aduceți de aici? De la noi, de unde stăm, din Contești. Da. Și cum e? Vă simțiți bine? Da, e bine. E o dată pe an, e cam scump toate, dar se merită. Unul dintre vizitatori a venit cu intenții serioase la Bâlci. Împerețirea romilor. Da, împerețirea romilor, da. Și n-ai găsit niciuna pe gustul tău aici? Nu am găsit că toate sunt leșinate de căldură. Toate sunt leșinate de Da. Păi și trebuie să le revigorezi. Le revigorez, dar sunt berea caldă, sunt sucul cald, toate sunt calde. Târgul va mai putea fi vizitat până duminică. În urma petrecăreților rămân mormane de gunoaie pe Poiana de la Piscani.